Bună ziua la un episod și bine v-am regăsit, Arina, văd că a scris caca. Hei, Patrick, tu ai făcut. Bine, ok, stau. Ok, acesta este un prieten de-al meu, îl cheamă Eli. Și ăsta chiar nu știu cine e, deci și de la mine, din video. Și de la Ok, Patrick. guys, ce mai faceți? Ok, da. Hai să o băgăm mare, frate. By Da? the way, hello Eli. If you're watching this video, Haide. this is my real voice. Hai. Haide. Arena unde e? Ok, Uite, bună! I don't know who is BG. Cium. Unde e albastru? Uite pe Eli. Eli, come here. Haideți. Come on. Hai, Geli. Ok, deci Eli vrea să luăm apă și mâncare. Eu am. Știi cât am? 10 de fiecare. Nu te cred. Nu, dar am 4. Ia uite. Da, 4 ai, da, da. Asta așteptăm și pe noi. Bă, frate, suntem în... Ok, dacă vă întrebați cum se numește jocul, se numește Piggy Intercity Demo. Am căutat asta și e foarte șmecher. Jocul trebuie să să trăiești, na? Asta sunt probleme. Trebuie să trăiești și dacă mori, ai pierdut ori. Adică, bine, Da. nu vă gândiți la arme. Pierd mâncare și apă, adică, da. What the... Asta e casă, încă nu e în construire. Și dacă o să găsesc apă, nu dau la nimeni drop. Da, pentru că ești nesimțit de aia. Ok, o să tropez apă, știu. Hehe, bă. Ok, asta. Apă! Deci ești atât de nesi. Ia, am găsit apă, bă. Am găsit și mâncare! What? Am deja 5 de fiecare, guys. Deci ești atât de... Deci, Oh my god, am găsit un infectat. pe bune? Da. Încerc. Dă-și mie să omor. Nu-l omor, lasă-mă și pe mine. Păi Bine, ce nu mai vrei dau să... niciun drop. Ok, gata. Hehehe, bă. M-am urât. Dacă mai găsești mâncare, trebuie să împărți. Am găsit încă una de aia de mâncare. Mâinci. Da, dar am 5. Mă crezi că am 5? Deci cineva spamează pe chat pony. Haide, veniți în City. Ok, deci ideea e că, da, nici noi nu știm ce o să facem. Așa că, da. Nu uitați să vă abonați și să strângeți 10 like-uri. Intrăm la video, da, mă rog. În fine, ideea e că noi suntem, gen, eu sunt prietena cu Richard, adică iepurașul ăla, care, na, nu E știu. prost, am înțeles. Taci. Singur. Ariana are lag. Da. Sunt în spatele tău. Bă, da, mă. Acum mergem exact pe aceeași linie. L-ai infectat. Stai să-l așteptăm și pe Eli. Infectat om, infectat om, infectat om, infectat om, infectat om, infectat om. Taci! Cred Nu că mai e spama infectat. Bine, cuvântul nu știu. ăsta. Ok, deci ideea e că Eli e cam în spate. Doi naibii de... Nu, Sunt că de Eli ne cealaltă. ajută. Nu știu, a plecat. Doi infectați. Mamă! Așteaptă-ne pe noi. 3! Băieți, sunt mort. Fugi! Sunt mort. Fugi! Că venim acum. Ăstea sunt Africa. Nu știu. A mai fost. Stai așa să-l așteptăm pe Eli. Cine e Eli? Asta, Eli, Richard. Ești pe mine. Oh my god, câți infectați sunt la carnaval. Ia uite puțin. Uite, la carnaval încolo. Hai la ei. Ok, hai la infectați acum. Unde e Richard? Mamă, bă, cât sunt!
Ok, M-a văzut. Oh my god. De să nu fi infectat. Ăștia toți sunt infectați, nu? Da, hai să așteptăm până vine Shelly. Deci mă doare Vezi că e un infectat în spatele lui. Fugi, bă! Oh my god. Vine un infectat. Las că e mort. Oh my god. Vin toți. Nu! Oh my god. Are bară. Am bară. N-ai bara. Mă, frate, cât sunteți nebun la cap. Bă, dar cât sunt? Știu, nu? Nu! Nu. Uite, mai e unul aici, hai să numărăm. Am abia 9. Ok, deci Ellie. Da, uite. Încă tot. Yeah, Șoricica dansatoarea. Bă, dar ce să vină după tine? Ok. Hai. So, let's find some foodie. Apa! Deci ești Nessie, că nu ne dai și nu. Mamă, ce bună e apa, Arian! Să stea în gât. Am sase de apă! Să stea în gât. Nu vă dau Toate 6. Hai că îți dau, că nu sunt Nessie. Ba sunt Nessie? Deși lui Richard. Nu dau la niciunul. Nessie. Da, se. Dacă vă dau voi, ce-mi dați? Și ăsta de ce se mișcă chiar așa de încet? În care lăghi? Mi-erai și tu înainte. Da. Am găsit o lopată, mereu e bună venită. Uite unul de la pentru shotgun. Uite unul de la pentru shotgun în spatele tău, uite. Uite-l, mă, uite-l acolo. Așa. Și asta? Nu cred. Dar trebuie să-i dai pick-up cu... Ce-i fac? Dai pick-up cu shotgun când ai shotgun în mână. Dropează-l. Da. Ok. Și să am shotgun-ul meu. Nu l-am. Am mai găsit mâncare. Bă, dar nu fi neștim ce dă și nouă. Că n-ai mărim aici. Am mai găsit o apă. Apă nu ne ia cu fiu. Ei, am luat-o, deci fix în locul ăsta era. Ești Nessie? Nu mai e nimic aici, hai că am plecat. Sper să nu fie 10.000 de infectați. Nu știu. Cât a fost mâncare? Bă, tu de ce ori mai mare decât mine? Ce? Tu de ce ori mai mare? Tu de ce ai aia de apă mai mare? Nu știu. Tu de ce ai viață mai multă ca mine? Gata. Cred că o să iau de aia de apă, băieți. Cam destul, adică, na. Ariana nu are. Bă, dar hai să le așteptăm pe Ellie. Dă-l naibii. Let's wait Ellie. Mai unde e asta? Oh my god. Infectat. Uite-te cât sunt. Eu mă rog, ia! Pacea! Sunt doi, Pacea! doar că sunt mai mulți. Mi-au dat! Nu ești infectat. Hai să le așteptăm. Așteaptă-l. Nu. What? Silly. E o tâmpenie de asta. Hai, tați, hai. Ok. Uite un infectat. La unde sunt doi? Uite încă unul aici. Oh my god, hai să le facem pe Patrick. Am level 7 acum. La level 6. Apă. Nu, l-am pierdut pe Ellie, ha. Bă, dar cum găsești un mai de-astea? Ce asta? Shotgun, ăla e de shotgun. Ăla e de shotgun, nu ăla celălalt. Ăla. Bă, infectatul pești. Nu, acolo o să fie o infectată. După aceea am dat apa și mâncare. Ce? Ai apă și mâncare? N-am. Da. Ok. Bă, dar nu e... Uite, am un grunt. Yay.
Pe tine am pușcă. Nu știu. Dar să știi că mi-au infectat încă așa. O să te împușc pe tine, ok? Nu. Dar să nu vii la mine să mă I'm infectezi, not ok? agreed with that. Ai înțeles? Să nu vii la mine. Don't kill me! Ben vine să mă infecteze! Uz! Bă, prostule, nu mai te duce după ea! El nu știe. Infectat. I'm just like you, I'm just like you, you're just like me, you're just like me. And everyone can see. Haide, Ellie, vine să te omor. Pot? Ellie, can I kill you? Please? Nu să rămân. Okay, wait. No, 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 no. No, Ellie saw me. Am văzut Ellie. Mamă, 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 mamă. Ești Nessie? No! Am murit! Ai dai! Not fair. Da. Oof. I died. I died. Sad life. Doesn't matter. Mâncare! S-a băguit. Este, măcar acum știu unde să mă duc dacă vreau mâncare. E băguită. Nu-mi pasă. Păi cum să o iei dacă e băguită? Pentru că și tu ești băguit. Mai rău ca o mâncare. I'm just like you, I'm just like you, you're just like me, you're just like me, and everyone you know can see. Puneți infectat. Easily. Ăsta e român. De unde știi? Român e player infectat. E român, da. Uite, îl cheamă Dizzy, da, e player. Dar mur, pe Wow. sunt prea bun băieți, deci să nu vă țină la un 1v1. Ce mănâncă prăjituri? Taci! Alea mănâncă prăjituri. Ca să întreb tu. Apă! Mâncare. What? What the fuck? E căcat. Dar mai de jos din topoarele alea, din toporișele alea. Am luat! What the fuck? De ce e închisă ușa? Nu știu. What the fuck? Nu mai sunt doi infectați. Poate că trebuie să intri prin altă parte. Ok, în fine, am găsit ce am vrut. Mâncare! Are noapte am trecut la mâncare, că am avut un avantaj. Câte de-astea am? Oh, pot să-mi iau câteva de mâncare? Mama, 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 ajutor. Nu. O să te ajut, dar ai răbdare. Îmi iau un 3, mănânc o mâncare și beau o apă. Era să zic și mănânc și o apă. N-are sens, dar în fine. Nimic din viața asta n-are sens, nu? Nimic din tine n-are sens. Ce bă? Ți-ți place să faci școală? Ce? Ți-ți place să stai să faci școală în continuu? Nu, de ce? Pe atunci e fără sens. Da, mă rog. Am Apă. înțeles. Știi că am făcut 10 abonați? Băi, 10 abonați vă când mai puteți, frate, că trebuie să vă abonați. Că Că acum e la reducere. Da, e la reducere. Am găsit-o pe Ariana. Când ți-a dat cu capul. Cine găsit pe cap? Eli! Îl cheamă Eli. Richard. Îl cheamă Eli, știi, adică. Richard. Îl cheamă Elijah. Richard. Elijah. Ia, găsește-mă dacă știi unde sunt. Salut! Nu mă găsești, ha. Ai pierdut? Infectatul pește. Ce ți-ar infectat să-l fie? Mor!
Deci dacă mă mai infectezi odată, te bat cu parul. Deci te bat cu parul, deci te bați singură. Te bați singură. Bă, da, știu, ești mult. Și îmi fur mâncarea. Că asta știi tu să faci, îmi pun mie. Mâncare. Ellie, come in the mall. Taci! Hai de capul meu și de zâlele mele. Mai bine te omoră. Nu, frate, ăstea au mâncat tot, au luat tot. Fomiște lupește. Ține bun la cap. Are you hungry? Are you hungry? Eu am plecat din măr. Haha. I don't believe you. N-ai cum să mă găsești. Yes, I can. Am găsit apă, am găsit apă, am găsit apă. N-ai găsit, n-ai Ba da, găsit, ba da, ba da. n-ai găsit, n-ai găsit, n-ai Ba da. găsit. Unde? Ia uite. Bă, Ia uite nu-i cum așteaptă corect. drăguț aici. Pe mine mă aștepta să pleci tu. Ia uite încă o apă, nu cred. Bă, dă-ți mie. Nu, că tu mi-ai dat. Încă nu-mi dai ceva la... Mâncare! Ha! Ceacă. Bine, nu-mi pasă. Ai nevoie de mâncare, că Eu fără nu mâncare. uit. Apă! Ha! Încă o apă. Ha! Eu am 5 de apă. Eu am 3 de apă. Ha! Și am și 5 de mâncare. Și minți. Nu, mintui toate. Nu vreau. Că fiindcă știi că e adevărat. Bă, hai altundeva. O, golane. Stai și faci banii când eu fac mai alte chestii. Bă, doamne! Unde? Uite! Ce levele? Cum să nu tu n-ai? Nu știu. Dăm 7 de apă! Nu. Deci eu trec pe arera la orice, deci scrieți în comentarii, poate că e mai bun decât arera. Și vă dau ce vreți voi. I'm here! Am mâncare! Bă, nu te cred, frate, s-o costi cu noroc, deci am 10 de mâncare. Da. Am 6, ce... Nu dau una, fiindcă nu mă amât. Bă, frate, am prea multe, zici că a venit... Ok, deci pentru că... Ce? Pentru că pe noi efectiv ne exclus din video, venim noi la tine. Băi, vin la noi oricum. Eu sunt barosanilor. Mi s-a părut că am văzut mâncare pe jos. Bă, frate, s-a băguit mâncarea asta, se ia doar când se băguiește. Nubilor. Nubule. Bă, frate, ce vin ăstea și culeg aici mâncarea. Bă, ce nesimțiți. Can I have... M-am infectat. Mamă. Dacă mă infectam, îmi dădeam rage. Ce nu-mi faceți? Nu știu, încerc să-i dau o apă. Știi că se poate, nu? Da, dar nu înțeleg ce nu pot. Fiindcă trebuie să-i dai cute. Și după acum să-i dai uncute. Și acum dai drop. Ai în mână? Nu merge. Tot două. Dă mie. Dai tu și îți dau eu când pot să dau. Nu e așa de ușor. Trebuie să dai Q. Pardon. Q. De asta. Nu lu ăsta, nu lu ăsta. Păi hai. Ok, deci. Uite-le în spatele tău. Ok, haide, apăsă tu. Deci nu înțeleg de ce mie nu iese, dar nu. Asta, după îi dai Q. Exact cum trebuie să meargă să dai drop. Oh, nu, ăla era un range, mă rog.
pierd. Ia să acum. Mai pe închid. Îți țin mâna. Acum, ca să stau. Nu, că nu vreau să beau. Din nou pe închid. Dă-te și să mă comandăm. Uite. Stai așa. Infectat! Ah, nu. Eu pot să dau drop unul. A zis Eli că o să fie infectat. Pe bune? Poor Eli. Pe bune, nu te cred. Nu, uite, scris pe chat. Ce? I'm gonna Poor infected. Ellie's gonna be infected. Look. I'm No. sorry for you, Ellie. Dacă găsești apă să-mi dai, ok? Să mă las să iau. One water for Ellie. Să-i spui să dropeze tot ce are, ca să îi le iau. Nu ca să vii de aici. Dogo, uite-l pe Dogo. Sunt într-un grup. O, da, gang-ul din Ok, oraș. și noi să-l omorâm pe ăsta. Dar așteaptă-mă, frate, că nu mai, Ba, gata, nu mai zi nimic. nu mai facem filmare dacă nu aștepți. Miau. Miau. Am făcut el. Apă! Nu te cred! Dona... Uite ce am scris pe chat. Uitați-vă ce am scris pe chat. One like a water for Ellie. Nu fac. Era scris yes please. Bă, frate, mâncare! Yes please. Like dislike food De for ce nu mai Ellie. stai aici? Vino aici, că în caz dacă îi găsești. Dislike. Dislike. Was Ellie has no water. Sorry, Ellie. De ce ai plecat? De ce nu mai ești aici? Pentru că îl iau pe Ellie. Bă, frate, dar nu mai după el, dacă nu eu închid video. Că deja nu cam video. Lol. Ok. Ok, haide să găsim pe Patrick. Oh my god, câți infectați, lipește prăjit. Ia ce a scris acolo. I like to jet sea water. Hehe, boy. Știe ce zice. Eu cred că o să mă duc pe un server mai cald. Cum adică? Adică fără oameni. Da, știi că gen ideea că nu știu. Ideea că nu știu, e cam știu, nu știu. Oh my god, de ce faci așa? Bă, mi s-a păcrit jocul. Da, te-a băguit, nu apeși tu pe butoane. Vezi că ți-ai dropat niște mâncare pe acolo, prin spate. Minci. Nu mint, uite-te. Îți dropezi, vrei? Da. Nu, dacă nu dai o apă la stil. Ce să... Uite, îți dau mâncare. Nu ai mâncare, ha. Apă pentru mâncare. Da. Da, să nu mergi, mă rog. Oricum tu îmi dădeai schem, pentru că este o schemă. Mă scamezi pe mine doar, nu știu, nu știu ce e cu mine, nu mă scamezi. Am găsit apă. Am găsit un range. E că eu l-am lăsat pe jos. Da, tu l-ai lăsat. Bă, pune dacă vorbesc. Mâncare. Nice, nice. Good, good, good. Am găsit mâncare. E băguită. Frate, băguite ar... Băguite ar mâncarea să te băguiască. Dar vezi numai cum moare Ariana. A omorât-o.
a murit prin un zombie. A venit un zombie, i-a rupt capul și bă, Frate. Deci urăsc. Quotes. Let's see. Da, de unde ai tu shotgun? Ce? Nu știu, l-am văzut odată pe jos. Ok, deci... Idaga! Eu mă uitam pe ecran tot și credeam că mă omoară pe mine. You oofed me. De ce Not zici her. Uite, omoară-l. Dar nu vreau. Ce? Fiindcă e de caca. Îți zic că sunt mai puternic decât tine, copile. Copil, copac, bece. A scris Team. Spune no noob. Cred că vrea mâncarea ta. Ce vrea să zic acum? A scris Team. Nu, vezi că te omoară, că e mai puternic. Sau ba nu e mai puternic. Hai, papa. Vezi dacă te bagi în gură cu alții? Hai, vii E ca să-ți dau coronavirus. apa? Vii? Mhm. Păi hai, vii, mă. Deci miroase a ouă fierte. Nu știu. Hai, mă, vine. Dogo. I'm coming, Dogo. Dar să știi să mi le dai înapoi, ok? Ai înțeles? Mhm. Îți zic că după o să te omor ca să ți le pierzi. Yay. Bă, numai că se știe Sira din morul blestemat. Ce bine îmi pare. Are la vin. M-am pierdut. Dar uite-te și tu, e ușa în fața ta. Ai trecut de vreo 7 ori pe lângă ea. Unde, mă, eu nu văd nimica. Întoarce-te. Aia ce e? Pe care a intrat și unul infectat. Nu vreau să... Hai de capul, mă urmăresc infectații lui pește prăjitul. Le dau drop la pesi toate alea? Da. Gata, mi-am dropat tot. Vino! Așteaptă. Nu, o să fie infectată. A, vii să le iei? Păi o să fiu infectată și eu, ce vrei? Stai acolo și nu lăsa pe nimeni să se apropie. Nu las. What? Cum m-am omorât? Nu știu, dar ți-a luat toată mâncarea și tot asta. Mamă, ce pădure! Iar pe unde te duci în fucking pădure? Nu știu, mă duc și într-o pădure așa. Nu înțeleg. Bate de orechi, ca de obicei. Deci nu cred. Mor. Eu mor. O să devii infectată, știi, nu? Da, nu-mi pasă. Nu i-au omorât, lasă, o să fii de-a lor în curând. Bani. Uite-l pe Richard. Moriți. Uite-l pe Richard, nu? Richard mai e pe server? Deci, Richard mai da, revenim în 2 secunde. Da, vrei să vină Ok. Ok, deci cam atât a fost. Dacă mai vreți, după episodul 1 din acest serial, să zicem așa, din această serie. Deci, dacă mai vreți episoade de genul, nu uitați să dați un like, subscribe și, da, coment de ce joc o să ne mai jucăm. Deci, da, pa!